Universitatea Babeș-Bolyai, extensia Sighetu Marmației, și-a deschis porțile pentru sesiunea de admitere, care a debutat la începutul săptămânii. Absolvenții de liceu pot alege din cele trei facultăți din cadrul universității, pentru care există disponibil un număr generos de locuri bugetate și o serie de oportunități. Anul acesta, admiterea se poate realiza și online sau la sediul extensiei universitare, acolo unde a fost amenajat un birou de consultanță pentru procedurile de înscriere. Admiterea este la început, suntem în a treia zi cu cele trei facultăți, Facultatea de Geografie, Științe Economice și Psihologie și Științe ale Educației. Anul acesta avem aceleași patru programe de studii. Pentru admitere, Geografia Turismului, licență zi, Turism și Amenajarea Teritoriului, masterat zi, Contabilitate și Informatică de Gestiune zi și IDFR, și pedagogia învățământului primar și preșcolar, tot așa zi și fără frecvență. Această săptămână este dedicată înscrierilor, care se poate face și online, dar avem câte un punct deschis pentru fiecare, unde îi ajutăm să-și încarce documentele și să completeze baza de date, platforma. Este o platformă comună pe toată universitatea. Admiterea decurge asemănător cu anii trecuți, în același ritm, practic, funcționăm de 26 de ani, lucrurile sunt într-un echilibru de câțiva ani, practic, și la număr de candidați, opțiuni. Cele trei facultăți oferă numeroase locuri gratuite, dar și cu taxă. În primul rând, trebuie să știe toată lumea că universitatea este de stat. Cea mai mare parte a locurilor sunt gratuite. De exemplu, la Geografia Turismului avem 20 de locuri. De regulă, în toamnă ne mai vin mai multe. Aproape toată lumea intră la buget. Sigur, un număr apropiat de locuri gratuite sunt și la contabilitate și la pedagogia învățământului primar și preșcolar. Și sigur, după anul întâi, în funcție de mediile din sesiune, se refac clasamentele. Deci, practic, există toate pârghiile ca cineva să poată face în condiții bune. Dacă, într-adevăr, cineva și-a ratat, în sensul că s-a înscris undeva și nu s-a dus și și-a ratat anul de gratuit, atunci, într-adevăr, numai la taxă poate. Cine a făcut o facultate înainte gratuit, a doua trebuie să facă cu taxă. Dacă a făcut-o prima cu taxă, poate să facă a doua gratuită. Viitorii studenți și masteranzi trebuie să știe că extensia universitară le oferă numeroase oportunități, cum ar fi burse, programe, proiecte și concursuri cu premii. Totodată, extensia universitară dispune de un spațiu generos și o infrastructură modernă. Oportunitățile, într-adevăr, sunt, cred că, cele mai mari din toate timpurile. Nu știu dacă sunt percepute la fel. În mod normal, un tânăr, dacă vrea să facă studii, ar trebui să umble numai la facultate, n-ar trebui să-și caute și job. Sigur, noi facem diferența între a-ți crea, a-ți concepe și dezvolta o carieră profesională sau avea joburi de a te mutea pe aici, pe acolo. Cred că există foarte multe tipuri de burse, tot felul de concursuri, toate cu facilități, foarte multe burse în străinătate, tot felul de proiecte, de concursuri, toate cu tot felul de premii, infrastructura upgrade continuu, nu știu cât va ține treaba asta, dar și dacă este percepută în felul acesta, dar cred că niciodată de-a lungul timpului nu au fost atâtea lucruri în favoarea unui tânăr care vrea să-și facă o carieră profesională. Nu știu cât va dura această treabă. Practic, dacă îți dorești și poți, că trebuie să și poți, trebuie să recunoaștem și lucrul ăsta, cine face studii superioare depune niște eforturi. Nu sunt chiar la îndemâna tuturor. Sigur, se înscriu oamenii, este dreptul lor, dar sunt niște eforturi, e o transformare, să zic așa, a oamenilor în 3, în 5 ani extraordinar de mare. Da, sigur, nu ne referim aici numai la partea practică, pentru că dacă tot ceea ce facem în viață este strict legat numai de ceva profitabil, nu putem să mergem într-o direcție bună. Este vorba și de latura umană, de dezvoltarea individuală, de modul de a vedea lumea, de a percepe lumea, de modul cum să-ți orientezi viața. Nu am pretinde că noi avem răspunsuri la toate aceste lucruri, dar împreună toate eforturile astea conduc totuși în direcții bune.
Acum nu toată lumea trebuie să profeseze neapărat în domeniul în care se pregătește, dar dacă își deschide ochii și se lărgesc orizonturile, își dorește altceva mult mai mult decât înainte, cred că este în regulă. Da, și iar aici la Sighet chiar avem tot ceea ce trebuie. Infrastructură, cadre didactice, programe speciale, activități și, sigur, un avantaj foarte mare. Suntem în Maramureș. Maramureșul noi, într-adevăr, Maramureșul îți oferă, în primul rând, front de lucru foarte bun, un teritoriu foarte complex pe toate planurile. Noi, într-o jumătate de oră, putem să ajungem pe un munte, putem să intrăm în mediul rural, în urban, putem să facem tot felul de expediții în timp foarte scurt și cu costuri foarte reduse. Iar să nu uităm că Maramureșul nu este o destinație turistică sau o regiune oarecare. Este una importantă, a fost tot timpul importantă. Cred că ar fi pentru unii benefic și din alte regiuni să vină aici la studii. Da, avem cazuri, dar n-ar fi nimic greșit. Da, sunt foarte multe lucruri pe care trebuie să le perfecționăm încă. Societatea evoluează în anumite direcții, noi intervenim pe unde putem, sigur și prin resursa umană pe care o pregătim, dar și prin proiectele pe care le dezvoltăm, prin lucrurile pe care le facem, așa cât se poate. Cred că într-o notă optimistă, dacă este pace pe glob, vom vedea lucruri frumoase. Directorul extensiei are și un sfat important pentru viitorii studenți și masteranzi. Mă pun pe mine în locul lor și mi-aș alege ceva care să mă conducă într-o direcție în care dimineața când mă trezesc să merg cu drag să-mi fac treaba. Adică să simt un entuziasm când fac lucrul respectiv. Nu că așa vrea lumea și că este la modă și într-adevăr pe parcurs ai acel sentiment de împlinire că da, ești pe drumul care trebuie și că simți că ceea ce faci are sens și importanță. Restul lucrurilor sunt așa trecătoare, cum spune toată lumea. Cred că și anii ăștia pe care îi petrec aici sunt importanți, nu-s de neglijat. Pentru unii rămân de referință pe toată viața. Acum avem situații când foști absolvenți de ai noștri vin cu copiii la înscriere. Sigur că parcă nu-ți vine să crezi că au trecut atâția ani. Eu știu, ieri a fost o doamnă absolventă de anul 2006, a venit cu fiica să o înscrie în anul întâi. Da, da, lucrurile se petrec. Cine poate să sesizeze lucrurile cu adevărat importante, care presupun o percepție mai profundă, se alege cu beneficii multe. Oportunitatea de moment, eu știu, ceva ce este la modă, eu personal n-aș îmbrățișa-o. Dar, sigur, acum fiecare și drumul în viață este în funcție de deciziile pe care le ia și trebuie să și le asume.